Un fel principal, cotlet de porc cu ceapă și cartofi copți. Pentru 2 persoane avem 2 bucăți de cotlet, peste care punem puțină sare și piper. Le mai lăsăm la frigider o jumătate de oră. Ne mai trebuie un cartof mare, 2 cepe roșii, o ceapă albă, o legătură de pătrunjel, 2 căței de usturoi și puțin o jumătate de vin alb sec. Avem aici în pahar. Încălzim vasul. Sigur, când s-a încălzit suficient, putem să-l probăm dacă este încălzit. Cu puțină apă îl probăm. Observați, apa fuge ca niște pernițe. Vom așeza carnea. O apăsăm, se va desprinde cu ușurință. Carnea s-a rumenit. Acum am să pun vinul, așteptăm până când se evaporă. S-a evaporat. Acum adăugăm ceapa, pe care am tăiat-o bucăți mai mari, și cartoful. Se vor coace alături de carne. Le mai lăsăm cam 20 de minute la foc mic, după care adăugăm usturoi tocat și cu verdeață.